Ceața de octombrie cobora peste munții Vrancei ca o pătură unsuroasă, înnăbușind orice sunet și transformând pădurea seculară într-o catedrală de umbre. Gavril Morar mergea pe poteca lui de 30 de ani, bocancii scârțâind pe frunzișul umed, în timp ce haiducul, câinele lui ciobănesc Carpatin, umbla alert în față, cu urechile ciulite și nasul lipit de pământ. Bărbatul avea 59 de ani, dar spinarea îngădreaptă și mâinile în stare să strângă un topor toată ziua, deși articulațiile îi trosneau dimineața ca o sobă veche când o aprinzi. Purta pe el haina aceea de fetru verde închis, pe care o cumpărase în 99, când încă credea că o să-și ia pensie decentă și o să moară liniștit în casa aia de lemn de la marginea satului, acolo unde zările se întindeau până la ceahlău și unde seara cerul se aprindea în portocaliu și mov ca o rană deschisă în trupul zilei. Dar viața nu fusese blândă cu el, mai ales după ce Maria, soția lui, murise de cancer acum 6 ani, lăsându-l singur cu amintirea parfumului ei de levănțică și cu o durere în piept care nu trecea niciodată complet. Doar se domolise puțin, transformându-se într-o companie liniștită, ca un vecin neplăcut cu care ai ajuns să te obișnuiești. Dimineața aceea începuse ca oricare alta, cu ceaiul negru fiert în ibricul de tablă, cu pâinea uscată înmuiată în lapte bătut și cu telefonul care îi suna în momentul în care punea mâna pe ușă ca să iasă. Era Maria, fata lui, cea care fugise în Cluj după facultate și care acum tocmai primise lovitura decisivă de la bancă, un plic alb cu antet roșu care îi comunica că dacă nu achită restanța de 15.000 de euro în următoarele 2 săptămâni, apartamentul de 2 camere pentru care muncise ca un câine 5 ani va fi scos la licitație. Vocea ei, obosită și înfrântă, încă îi răsuna în urechi, în timp ce Gavril scotea din rucsac peria cu vopsea roșie și începea să marcheze stejarii bătrâni care trebuiau tăiați în campania de igienizare sanitară. Îi era milă de copaci, pentru că el știa că mulți dintre ei ar mai fi trăit ani buni dacă primăria nu ar fi avut nevoie de bani din lemne. Dar așa mergeau lucrurile acum. Totul se vindea bucată cu bucată și țara asta frumoasă ajunsese o prădătorie continuă, unde fiecare lua ce apuca, fără să se gândească la mâine. Pădurea era tăcută în mod nenatural, ca și cum ar fi așteptat ceva, iar fiecare scârțâit al unei ramuri sau fâșâit al unei frunze uscate sub labele lui haiducul răsuna exagerat de tare în acest vacuum sonor. Mirosea a pământ umed, a rășină veche și a putregai dulceac de frunze moarte care fermentau sub straturile de mușchi, iar aerul era atât de gros încât părea că îl mănânci cu fiecare respirație. Gavril cunoștea fiecare copac din sectorul ăsta, fiecare stâncă ascunsă sub ferigi, fiecare izvor subteran care se auzea murmurând undeva sub rădăcini ca o rugăciune uitată. Lucrase aici toată viața lui, încă de când avea 20 de ani și primise postul ăsta de la fostul pădurar, bătrânul Vasile, care murise într-o noapte de iarnă, înghețat lângă o cursă pentru urși pe care o verifica. Atunci învățase prima lecție importantă din meseria asta singuratică și aspră. Pădurea nu iartă neatenția, nu iartă lauda de sine și nu iartă pe cel care o disprețuiește, pentru că ea e vie, are memorie și are dinți lungi, doar că îi ascunde sub frumusețea ei înșelătoare de basm. Ajunsese în partea de nord-vest a parcelei, acolo unde terenul se ridica brusc și unde copacii erau atât de bătrâni încât își aminteau vremuri când turcii urcau pe văi și când haiducii se ascundeau în scorburi, așteptând caravanele de negustori. Aici aerul era și mai rece, pentru că razele soarelui ajungeau rar până la pământ, oprite de coronamentul dens de frunze și crengi care se împleteau la 10 de metri deasupra capului lui ca un acoperiș organic. Haiducul se oprise din mers și arunca priviri neliniștite în dreapta și în stânga,
ca și cum ar fi simțit ceva ce omul nu putea percepe, iar Gavril îi puse o mână pe ceafă, zicându-i cu voce joasă ca să nu sperie pădurea: „Taci, frate, nu-i nimic, sunt doar noi." Dar nici măcar el nu era sigur de asta, pentru că locul acesta avea ceva apăsător, ceva care îți punea un nod în stomac și te făcea să vrei să pleci înapoi spre lumină și siguranță. Dar Gavril nu era un om care să cedeze fricilor nerostite, mai ales când avea de făcut un lucru simplu, ca marcarea unor copaci bolnavi. Așa că continua să meargă până când ajunse în fața lui, a colosului care domina poiana asta mică și izolată, ca un rege bătrân și bolnav care refuză să abdice. Stejarul era uriaș, cu un trunchi atât de lat, încât ar fi fost nevoie de 4 oameni să-l înconjoară cu brațele întinse, și înălțimea lui se pierdea în ceață undeva sus, de parcă atingea direct cerul. Scoarța era crăpată adânc, ca pielea unui bătrân care a muncit toată viața în soare și ger, iar în unele locuri lipseau bucăți întregi, lăsând la vedere lemnul interior care putrezise și căpătase o culoare negricioasă, ca trupul unui mort lăsat prea mult la soare. Gavril știa că arborele ăsta trebuie marcat pentru tăiere, nu pentru că ar fi vrut el asta, ci pentru că așa era procedura când un copac secular intră în faza terminală de descompunere, devenind un pericol pentru cei care umblă prin pădure, pentru că oricând se poate prăbuși sub propria lui greutate uriașă. Se apropie de trunchi cu peria în mână, dar se opri brusc când observă ceva ciudat la aproximativ 2 metri de sol, exact la înălțimea privirii sale. Era o scorbură, nu prea mare, cam cât un cap de om, dar ceea ce îl făcuse să se uite mai atent era faptul că scoarța de jur împrejur era jupuită și decolorată într-un mod nenatural, ca și cum cineva ar fi săpat sau zgâriat-o cu ceva ascuțit, iar apoi mușchiul și lichenul crescuseră peste cicatrice, acoperind-o parțial, dar nelăsând-o să se vindece complet niciodată. Curiozitatea îl înțepă ca un ac, pentru că Gavril știuse despre scorbura asta dintotdeauna, dar nu-și amintea să fi văzut vreodată urme atât de evidente de intervenție umană. De obicei, scorburile copacilor bătrâni erau locașuri ale bufnițelor, pisicilor sălbatice sau roiurilor de albine, și niciunul dintre aceste vietăți nu avea motiv să jupuiască scoarța cu atâta insistență. Se apropie și puse mâna pe marginea găurii, simțind sub degete lemn umed și rece, texturat cu ciuperci mici și cleinoase care se lipeau de piele ca niște sugative, iar mirosul care ieși din interior era unul vechi și închis, un amestec de putregai, urină de rozătoare și ceva metalic care nu se potrivea deloc cu mediul natural. Haiducul se apropie și el, adulmecând intens și scoțând un mormăit jos, instinctiv, ca și cum ar fi recunoscut un pericol invizibil ochiului uman, iar Gavril îl liniști și cu o mângâiere grăbită pe cap, spunându-i într-o șoaptă: „Stai jos, bătrâne, lasă-mă să văd ce-i aici." Și scoase din buzunar lanterna mică pe care o purta întotdeauna la el, o relicvă din anii 90, cu baterii pe care le încărca cu religioasă regularitate, pentru că în pădure nu există așa ceva ca să fii prea pregătit. Fasciculul de lumină străpunse întunericul din scorbură și dezvălui ceva ce nu ar fi trebuit să fie acolo. Un unghi nenatural, o formă geometrică, o culoare care nu aparținea paletei naturale a lemnului și frunzelor. Inima lui Gavril acceleră fără ca el să înțeleagă imediat de ce, dar corpul știa înaintea minții că descoperise ceva important, ceva care avea potențialul de a-i schimba existența, iar mâna lui tremura ușor când băgă brațul până la cot în găura aceea îngustă și rece, pipăind în întuneric, până când degetele lui atinseră ceva dur și înfășurat în pânză. Era greu, mult mai greu decât se așteptase, și avea formă dreptunghiulară, iar când trase de el, simți rezistență, ca și cum obiectul fusese vârât acolo cu forță și rămăsese blocat de rădăcinile interioare și de umiditate care lipise țesătura de lemn. Trase mai tare, apoi și mai tare, până când cu un sunet umed de rupere ceva cedă
și Gavril se dădu 2 pași înapoi cu sacul în brațe, un obiect murdar acoperit de mușchi, pânze de păianjen și murdărie uscată, care se desprindea în fulgi mari ca niște solzi de pește putred. Era un sac de pânză groasă, impermeabilă, de tipul celor folosiți de armată sau de băncile care transportau valori, cu fermoar dublu închis cu un lacăt mic care ruginise complet și se desfăcu singur când Gavril îl atinse, parcă așteptase decenii ca cineva să le libereze din prizonierat. În jurul sacului mai era înfășurată o folie de plastic groasă, transparentă, dar acoperită de igrasie și murdărie, iar când o rupse, mirosul care ieși fu atât de puternic, încât Gavril tăi nasul și se întoarse cu fața ca să respire aer curat, un miros de mucegai concentrat, de hârtie veche și umedă, de metal oxidat și de ceva chimic, ca de motorină sau grăsime de mașini. Haiducul lătră odată, scurt și amenințător, privind spre copacul din care fusese scos sacul, ca și cum ar fi înțeles că proprietarul acestuia, oricare ar fi fost el, nu putea fi un om de încredere. Iar Gavril simți un fior rece urcându-i pe șira spinării, când își dădu seama că cineva ascunsese deliberat obiectul ăsta aici, în inima pădurii, departe de drumul și de ochii curioșilor, și că acel cineva probabil nu venise cu gânduri curate și nici nu avea de gând să împartă conținutul sacului cu nimeni altcineva din lume. Cu mâinile tremurânde, dar cu o hotărâre care venea din adâncul sufletului lui, obosit de viață și de griji, Gavril deschise sacul complet și privi înăuntru, iar ceea ce văzu îi opri respirația pentru câteva secunde lungi, în care lumea întreagă păru să se oprească din învârtit. Înăuntru erau pachete, 10 de pachete dreptunghiulare, înfășurate în folie de vid, unele intacte și altele sparte, lăsând să se vadă liasuri groase de bancnote, lei noi și vechi, amestecate haotic, unele mucegăite și lipite între ele, altele în stare surprinzător de bună pentru ceva care stătuse ascuns în pădure ani de zile. Gavril nu știa să numere exact, dar cunoștea forma și greutatea banilor, pentru că în tinerețe lucrase un an la o cooperativă agricolă, unde trebuia să plătească salariile muncitorilor. Și instinctul lui îi spunea că în sacul ăsta erau mai mulți bani decât văzuse el vreodată la un loc, poate chiar suficienți ca să-i salveze pe Maria de la ruină și pe el de la bătrânețea în sărăcie și disperare. Dar pe fondul sacului, sub ultimul strat de pachete cu bani, mai era ceva înfășurat într-o cârpă unsuroasă și neagră, ceva greu și compact, care clănțănea metalic când Gavril îl ridică și începu să desfacă învelișul. Iar când țesătura cedă și dezvălui obiectul, inima lui făcu un salt ciudat în piept, amestec de frică, fascinație și o înțelegere bruscă și îngrozitoare a faptului că banii aceștia nu erau pur și simplu pierduți sau uitați, ci erau legați de ceva violent, de ceva ilegal, de ceva pentru care cineva omorâse sau era dispus să omoare din nou fără ezitare. Pistolul era un model vechi, un Tokarev TT, cu mânerul din lemn crăpat și oxidat aproape complet, dar chiar și un om care nu se pricepea la arme putea vedea că fusese întreținut cu grijă înainte de a fi ascuns, pentru că uleiul gros și unsoros încă se simțea sub stratul de rugină superficială, iar când Gavril îl cântări în palmă, greutatea metalului rece și compactă îi transmise o senzație ciudată, un amestec de putere și responsabilitate pe care nu o mai simțise niciodată în viața lui liniștită de pădurar. Numărul de serie era încă lizibil pe cadru, gravat adânc în oțel, și asta însemna că arma putea fi identificată, că undeva în arhivele poliției sau armatei exista o fișă care spunea cui aparținuse inițial și prin ce mâini trecuse până ajunsese îngropat în scorbura unui stejar secular din munții Vrancei. Gavril înfășură repede pistolul înapoi în cârpa unsuroasă, simțind cum degetele îi tremură mai tare decât ar fi vrut să recunoască, și împinse totul înapoi în sac, împreună cu pachetele de bani, trăgând fermorul cu o grăbire care trăda panica ce începea să-i încolțească în piept ca o buruiană otrăvitoare. Haiducul lătra în continuu acum, un lătrat jos și gutural, care însemna pericol, și Gavril își dădu seama că stătea prea mult în același loc,
că oricine ar fi ascuns sacul acesta ar putea să se întoarcă oricând, sau mai rău, ar putea să-l urmărească chiar în clipa asta, din spatele unui copac gros, așteptând momentul potrivit să-i spargă capul cu o piatră sau să-l împuște cu o altă armă pe care o avea ascunsă sub haină. Se ridică brusc, căutând cu privirea în jur, scrutând fiecare umbră, fiecare mișcare a frunzelor, fiecare formă care ar fi putut fi un om ascuns. Dar pădurea era la fel de tăcută și aparent pustie ca mai devreme, doar că acum tăcerea aceea nu mai părea liniștitoare, ci amenințătoare, plină de ochi invizibili și intenții rele. Își luă rucsacul pe umăr, vârâ sacul murdar înăuntru, ferindu-se să nu-l atingă prea mult, pentru că mirosul de mucegai și grăsime veche îi făcea greață, și porni înapoi spre coliba lui de paznic, o construcție mică din lemn, situată la 2 kilometri de locul descoperirii, acolo unde avea un pat de campanie, o sobă veche și o masă îngustă pe care mânca pâinea și ceapa adusă de acasă. Drumul până la colibă îi se păru de 10 ori mai lung decât de obicei, pentru că la fiecare pas se întreba dacă nu cumva cineva îl urmărește, dacă nu cumva va auzi în spate un strigăt sau o explozie de glonț care să-i sfârtece pieptul înainte să apuce să înțeleagă ce s-a întâmplat. Și de fiecare dată când haiducul se oprea brusc să adulmece ceva sau se uita înapoi cu urechile țepene, inima lui Gavril săreau ca un iepure speriat, care a văzut umbra unui uliu deasupra capului. Când în sfârșit ajunse la colibă, descuie ușa cu mâinile tremurânde, intră repede înăuntru trăgând câinele după el și băgă zăvorul gros de lemn care nu mai fusese filosit de ani de zile, de pe vremea când prin pădure mai umblau urși mari, care îți spărgeau ușile dacă miroseai mâncare. Trase perdelele la fereastră. Deși afară era deja aproape întuneric din cauza ceții dense și a înserării timpurii de octombrie, și așeză sacul pe masă, privind la el ca la o fiară adormită care se putea trezi oricând și îi putea smulge gâtlejul. Acum, în lumina slabă a lămpii cu gaz, pe care o aprinse cu chibrituri ude și greu de aprins, Gavril începu să examineze cu adevărat conținutul sacului, scoțând fiecare pachet din folie și așezându-le unul lângă altul, ca pe niște cărămizi de construcție, și văzu că unele erau pline cu bancnote de 500 de lei vechi, altele cu bancnote noi de 100 de lei, și toate erau legate cu elastice groase care se rupsese sau se desfăcuse de la umiditate și vechime, lăsând banii să se împrăștie ca frunzele toamnă. Încercă să socotească cât ar putea fi în total, numărând pachetele și încercând să estimeze câte bancnote erau în fiecare. Și chiar dacă matematica nu fusese niciodată punctul lui forte, ajunse la concluzia îngrozitoare și fascinantă în același timp că în fața lui se afla undeva între 20 și 30.000 de euro echivalent. Poate chiar mai mult dacă banii vechi puteau fi schimbați la bancă fără să ridice suspiciuni, ceea ce era puțin probabil, dar nu imposibil. Era o avere pentru un om ca el, o sumă cu care putea să-și salveze fata de la executare silită, să-și repare casa care se prăbușea bucată cu bucată, să-și cumpere un automobil decent în loc de bicicleta veche cu care se ducea la primărie când avea treburi oficiale, și poate chiar să pună ceva deoparte pentru bătrânețe, pentru zilele când spatele nu o să-i mai țină și când o să fie nevoit să stea în casă și să privească pe fereastră cum alții umblă prin pădurea lui. Dar în aceeași secundă în care aceste gânduri îi treceau prin minte ca niște șerpi ademenitori, o altă parte din el, partea care fusese crescută de părinți credincioși și care învățase de la bunicul lui că un om cinstit doarme liniștit chiar dacă e sărac, îi șoptea că banii aceștia nu erau cinstiți, că veneau din crimă sau furt sau din ceva și mai rău, și că oricine i-ar folosi ar fi spurcat pentru totdeauna, marcat ca Cain după ce și-a ucis fratele. Și apoi, ca o lovitură de ciocan în ceafă, își aminti de titlurile de la știri de acum 10 sau 12 ani, poate chiar 13, când el încă era însurat și Maria, soția lui, încă trăia și se uita la televizor seara, în timp ce el lua cina și citea ziarul. Fusese un jaf cu o mașină blindată,
un transport de bani de la o bancă dintr-un oraș la alta, și hotii atacaseră pe o porțiune de drum forestier tocmai prin zonele astea muntoase, undeva pe Valea Putnei sau pe lângă Panciu, ucigând un gardian care încercase să se opună și fugind cu o sumă uriașă care nu fusese niciodată recuperată. Prinsese unul dintre tâlhari, un tânăr de vreo 25 de ani, cu cazier lung și conexiuni cu clanuri de interlopi din București, dar al doilea rămasese dispărut fără urmă, iar poliția suspectase că fugise prin pădure, posibil rănit, și că ori murise undeva în sălbăticie, ori reușise să scape în Moldova sau Ucraina, unde nimeni nu punea întrebări incomode dacă aveai bani de dat la mită. Banii nu fusese regăsiți niciodată, deși căutaseră cu elicoptere și câini și jandarmi timp de săptămâni întregi. Și în cele din urmă, cazul intrase în arhivă ca un dosar nesoluționat care mai era scos la lumină doar când vreun jurnalist tânăr și ambițios încerca să facă un reportaj despre crimele nerezolvate ale județului. Gavril simțea cum puzzle se îmbinau în capul lui cu o claritate dureroasă, înțelegând că cel de-al doilea hoț nu murise și nu fugise peste hotare, ci se ascunsese în pădure suficient de mult ca să scape de căutări. Apoi ascunsese prada în singurul loc unde nimeni nu se gândea să caute vreodată, înăuntrul unui copac viu, care ar fi păstrat secretul timp de decenii, sau poate chiar secole, dacă stejarul nu ar fi îmbolnăvit și Gavril nu ar fi avut ghinionul sau norocul să fie cel care trebuia să-l marcheze pentru tăiere. Telefonul lui mobil, un aparat vechi Nokia cu taste mari, pentru că ochii lui nu mai vedeau bine la ecranele moderne, vibră în buzunarul piepului și când îl scoase și văzu numele Mariei pe afișaj, mâna lui se opri la jumătatea drumului spre ureche, paralizată de conștiința bruscă că următoarele cuvinte pe care le va auzi sau le va rosti vor decide cursul la tot ce urmează. Răspunse în cele din urmă, cu vocea mai răgușită decât își dorea, și o auzi pe fiica lui plângând la celălalt capăt, un plâns isteric și obosit în același timp, plânsul cuiva care a plâns deja atât de mult încât nu mai are lacrimi, dar corpul continuă să se zguduie din obișnuință. Maria îi spuse că maimuțoiul de la bancă îi telefonase din nou, că îi dăduseră ultimatum de 7 zile, nu 2 săptămâni cum credea ea inițial, și că dacă nu aduce toți banii cash până vineri viitoare, apartamentul va fi listat pe site-urile de licitații și ea cu soțul și cu cei 2 copii vor fi dați afară pe stradă în mijlocul iernii, care venea repede anul ăsta. Vocea ei era atât de disperată, atât de goală de speranță, încât Gavril simți cum ceva se rupe în pieptul lui, o fire invizibilă care îl legase toată viața de principiile lui rigide și de morala lui încăpățânată. Îi spuse fiicei sale că o să se rezolve, că o să găsească el o cale, că nu trebuie să-și facă griji, dar când închise telefonul și se uită din nou la grămada de bani de pe masă, știa că deja luase o decizie fără să-și o recunoască cu voce tare, o decizie pe care o parte din el o condamna, dar pe care cealaltă parte, cea care era tată și bunic și bărbat obosit de luptă cu viața, o îmbrățișa cu o grabă aproape isterică. Nu va suna la poliție, cel puțin nu acum, cel puțin nu până când va găsi o modalitate de a folosi o parte din banii ăștia fără să atragă atenția, fără să trebuiască să explice de unde i-a luat, fără să riște, să îi confisce statul și să rămână cu nimic în afară de mulțumirile formale ale unor funcționari care nu dădeau 2 bani pe drama lui personală. Gavril ascunse sacul în pivniță, în fundul camerei unde își ținea butoaiele cu murături și borcanele cu zacuscă pe care le făcea vara din legumele din grădină, acoperindu-l cu un cearșaf vechi și apoi cu lăzi goale și saci de cartofi care miroseau a pământ umed și a germeni albiți ce căutau lumina. Lucra repede, cu mișcări nervoase, verificând de 2 ori că nimeni nu putea vedea din stradă prin fereastra mică a pivniței, o fereastră atât de murdară și acoperită de pânze de păianjen,
încât nici măcar lumina soarelui nu mai reușea să pătrundă prin ea decât ca o pată difuză și bolnăvicioasă. Când termină, urcă scara din lemn care scârțâia sub greutatea lui și închise capacul greu care acoperea intrarea în pivniță. Apoi trase peste el covorul decolorat din bucătărie, cel pe care Maria îl călcase zilnic când făcea mămăliga și turta cartofii pentru el și pentru bărbatul ei care acum dormea undeva departe, în pământul rece al cimitirului de lângă biserică. Simțea că face ceva greșit, că trădează totul în ce crezuse până acum, dar în același timp simțea și o ciudată senzație de putere, ca și cum pentru prima oară în viața lui lucrurile nu se întâmplau lui, ci le făcea el să se întâmple, și că destinul lui nu mai era o cărare îngustă și obligatorie, ci un câmp deschis unde putea alerga în orice direcție ar fi vrut. Dimineața următoare se trezi cu un telefon de la Dorel, țăranul care vindea lapte și brânză în sat și care avea obiceiul să știe tot ce se întâmplă în raza a 50 de kilometri, pentru că stătea toată ziua în fața magazinului și vorbea cu toată lumea care trecea pe acolo. Vocea lui suna neliniștită și conspirativă în același timp, ca vocea cuiva care știe un secret periculos și nu e sigur dacă ar trebui să-l împartă sau nu. Și îi spuse lui Gavril că în sat apăruse un străin, un bărbat voinic de vreo 45 sau 50 de ani, cu mașină scumpă și cu aer de om care știe să se poarte, dar care are ceva amenințător în privire, ceva care îți spune fără cuvinte că e mai bine să nu-l contrariezi dacă nu vrei probleme. Omul ăsta întrebase despre pădurar, despre Gavril Morar, despre unde stă și ce fel de om este, și Dorel îi dădu doar răspunsuri vagi, pentru că simțea că ceva nu e în regulă, că nimeni normal nu vine cu un Audi negru nou-nouț într-un sat uitat de lume, doar ca să întrebe despre un pădurar sărac care nu are nimic special sau interesant. Gavril simți cum stomacul îi se strânge ca un nod de frânghie udă și grea și mulțumi lui Dorel pentru avertisment. Apoi ieși în curte și privi strada goală și liniștită care se întindea în fața casei lui până la colțul unde începea drumul spre deal. Totul părea normal. Copacii de nuci din fața gardului își scuturau frunzele galbene în vântul rece de dimineață. Găinile vecine se plimbau liber pe asfaltul crăpat, ciugulind din firimituri și pietricele. Și cerul era de un albastru transparent și rece, care anunța îngheț pentru noaptea următoare. Dar în ciuda acestei normalități aparente, Gavril simțea că ceva se schimbase, că echilibrul fragil al existenței lui fusese perturbat de descoperirea din pădure și că acum lucrurile se vor precipita într-o direcție pe care nu o putea controla complet. Se întoarse înăuntru, luă din dulap cămașa lui cea bună, cea pe care o purta la înmormântări și botezuri, și se îmbrăcă cu grijă, ca și cum pregătirea exterioară l-ar fi putut proteja de pericolul care venea spre el din direcții necunoscute. La prânz, când se întorcea de la magazin cu o pâine caldă și un pachet de țigări ieftine, pe care le fuma doar când era foarte stresat, văzu mașina parcată lângă poarta lui. Era un Audi Q7, negru lucios și curat, în ciuda drumurilor pline de noroi din zonă, cu geamuri fumurii și plăcuți de București care păreau false sau furate, pentru că nimeni din București nu venea voluntar într-un loc ca ăsta, decât dacă avea treburi foarte specifice și de obicei ilegale. Lângă mașină stătea un bărbat înalt și bine făcut, îmbrăcat într-o geacă de piele scumpă și cu blugi negri care arătau noi, și fuma o țigară lung și lent, privind casa lui Gavril cu o atenție care nu era deloc casual, ci calculată și evaluatoare, ca un cumpărător care se gândește dacă merită să investească într-o proprietate sau nu. Când Gavril se apropie, bărbatul zâmbi, dar zâmbetul acela nu ajungea până la ochi, care rămâneau reci și vigilenți, ca ai unui șarpe care pândește un șoarece înainte să atace. Omul se prezentă ca Silviu, spuse că e din București
și că a venit în zonă pentru vânătoare, că auzise că prin pădurile astea sunt căpriori frumoși și mistreți mari cât viței și că ar vrea să vorbească cu cineva care cunoaște terenul și l-ar putea îndruma spre locurile bune. Vorbea politicos, chiar prietenos, dar Gavril putea simți falsitatea din spatele fiecărui cuvânt. Putea vedea cum mușchii de la maxilarul lui Silviu se încordau când zâmbea și cum mâna dreaptă se mișca instinctiv spre buzunarul interior al gecii, de fiecare dată când un câine lătra în apropiere sau când cineva trecea pe stradă. Gavril răspunse la fel de politicos, spunând că da, cunoaște pădurea, dar că sezonul de vânătoare e reglementat strict și că nu oricine poate vâna oriunde vrea. Trebuie permise și autorizații și însoțitori legali. Și în timp ce vorbea, căută cu privirea o cale de retragere, o modalitate de a intra în casă și a încuia ușa fără să pară că fuge sau că are ceva de ascuns. Silviu ridică mâna într-un gest de împăcare, spunând că știe toate astea, că are toate actele la el în mașină, dar că mai întâi voia să facă cunoștință cu oamenii locului, să înțeleagă terenul și obiceiurile animalelor, și apoi întrebă ca din întâmplare și direct, ca și cum ar fi fost o întrebare nevinovată, dar care în realitate era un cuțit ascuțit înfipt precis între coaste. Ai fost recent prin sectorul de la Stejarul Negru, partea de nord unde sunt copacii bătrâni, ce trebuie marcați pentru tăiere? Gavril simți cum sângele îi îngheață în vene pentru o secundă lungă și groaznică, dar reușea să-și mențină expresia neutră și ușor confuză, ca unui țăran simplu, care nu înțelege pe deplin ce îi se cere, și răspunse că da, tocmai de acolo venea, că ăsta e serviciul lui, să marcheze copacii bolnavi și să supravegheze ca hoții de lemne să nu taie ce nu trebuie. Silviu dădu din cap înțelegător, aruncă țigara pe asfalt și o stinse cu vârful bocancului scump. Apoi îl privi direct în ochi cu o intensitate care făcu ca aerul dintre ei să devină greu și electric și întrebă dacă nu cumva a găsit ceva neobișnuit pe acolo, ceva care nu aparține pădurii, ceva care ar putea interesa pe cineva care l-a pierdut și îl caută de mult timp. Gavril clătină din cap spunând că nu, că n-a găsit nimic în afară de gunoaie lăsate de turiști nesimțiți și de cadavrul unui caprieor, probabil omorât de lupi, și tot timpul simțea cum transpirația îi curge pe șira spinării, deși afară era frig și bătea un vânt care îți tăia obrajii ca briciul. Silviu îl mai privi câteva secunde lungi, ca și cum ar fi scanat fiecare zbârcitură de pe fața lui Gavril, căutând semne de minciună. Apoi zâmbi din nou acel zâmbet mort și spuse: „Bine, moșule, dacă găsești ceva, anunță-mă. Las numărul meu la cârciumă și sunt sigur că omul care a pierdut obiectul respectiv ar fi foarte recunoscător, foarte generos chiar, mult mai generos decât poliția, care doar ia și nu dă niciodată nimic înapoi.” Urcă în mașină, porni motorul care ronță-i puternic și autoritar și plecă încet pe stradă. Dar Gavril văzu în oglinda retrovizoare cum ochii lui Silviu îl urmăreau fix până când mașina dispăru după cotitura spre centrul satului. Gavril intră în casă cu picioarele moi și cu inima bătând atât de tare încât simțea pulsațiile în tâmple și în gât, și prima dată pe care o făcu fu să verifice capacul pivniței, asigurându-se că nu fusese atins și că covorul era exact în poziția în care îl lăsase. Următoarea zi lucră ca de obicei, dar nu mai putu să se concentreze. Fiecare foșnet de frunze îl făcea să tresară, fiecare umbră îl făcea să pună mâna pe cuțitul de la brâu. Și haiducul simțea neliniștea stăpânului și se comporta la fel de nervos, lătrând la fiecare veveriță și la fiecare vrabie care zbura prea aproape. Când se întoarse acasă la apusul soarelui, găsi poarta deschisă, deși era sigur că o încuiase dimineața cu lanțul și lacătul pe care le folosea întotdeauna. Inima a început să-i bată cu o forță nebună și intră în curte cu mâna pe toporul mic pe care îl purta la brâu pentru tăiat crengi uscate. Și prima dată pe care o văzu, fu că ușa de la șopron era spartă, zdrobită cu ceva greu, care probabil fusese o bară de fier sau un ciocan mare. Haiducul era închis în cușca lui, speriat și lătrând continuu, cu o intensitate disperată. Și când Gavril îl eliberă, câinele ieși ca o rachetă și începu să alerge prin curte,
adulmecând fiecare colț și fiecare buștean, iar blana de pe spate îi era zbârlită și rigidă de frică și furie. Intra acasă și văzu devastarea, toate sertarele scoase și aruncate pe jos, toate dulapurile deschise și golite, toate paturile răsturnate și saltelele tăiate cu cuțitul, ca și cum cineva căutase obiecte ascunse înăuntru. Și pe pereți erau urme murdare de mâini, ca și cum hoțul sau hoții nu se mai deranjaseră să se comporte discret, ci voiau să lase un mesaj clar despre cât de serioși sunt și cât de puțin îi interesează legea sau consecințele. Dar ceea ce îl liniști puțin, chiar în mijlocul acestui haos și al acestei invazii brutale a spațiului lui personal, fu faptul că covorul din bucătărie era încă la locul lui, că nimeni nu descoperise pivnița ascunsă și că sacul cu bani era în siguranță, cel puțin deocamdată. Frumoasă față dimineață, când strângea și încerca să pună lucrurile la loc, telefonul sună, un număr necunoscut, și când răspunse, auzi vocea lui Silviu, calmă și rece ca gheața care se formează peste o baltă adâncă și periculoasă. Știu că ai găsit-o. Am văzut urmele tale lângă stejar. Sunt proaspete și se vede că ai scotocit în scorbură. Iar acum ai două opțiuni. Ori îmi dai ce-i al meu și trăiești, ori faci pe deșteptul. Și atunci o să trebuiască să am o discuție cu Maria, fata ta cea dulce din Cluj, care stă la etajul 3, în blocul acela urât de lângă Piața Mărăști. Gavril închise telefonul cu mâna tremurândă și rămase câteva minute întregi nemișcat în mijlocul bucătăriei devastate, privind fix la un punct invizibil de pe perete, în timp ce mintea lui lucra febril, cântărind opțiuni care toate păreau să ducă spre dezastre diferite, dar la fel de finale și de iremediabile. Putea suna la poliție, dar asta însemna să predea banii, să piardă ultima șansă de a-și salva fata. Și în plus, Silviu părea genul de om care avea contacte și în poliție și în lumea interlopă. Genul care află lucruri înainte să se întâmple oficial și care își execută amenințările cu o eficiență rece și profesionistă, care nu lasă urme sau martori deranjanti. Putea să-i dea lui Silviu ce voia, dar instinctul îi spunea că omul ăsta nu avea de gând să lase în viață pe singurul martor care știa unde fusese ascunsă prada, pentru că un mort nu poate vorbi niciodată cu autoritățile sau cere o parte din bani pentru tăcerea lui ulterioară. Singura opțiune rămasă era cea care îi provoca un gol în stomac și o senzație de vertigo, ca și cum ar fi stat pe marginea unei prăpăstii adânci și întunecoase, dar era și singura care îi oferea o șansă, oricât de mică, de a supraviețui și de a-și proteja familia de consecințele descoperirii fatale din scorbura aceea blestemată. Se hotărâ să joace jocul lui Silviu, dar după regulile lui proprii, și prima dată pe care o făcu, fu să ia sacul din pivniță în miezul nopții, când satul dormea și singurele sunete erau lătratul unui câine în depărtare și foșnetul vântului prin frunzișul uscat al nucilor bătrâni. Îl duse în pădure, nu cu mașina sau cu căruța care ar fi lăsat urme evidente, ci pe jos, cu sacul în spate ca un țăran care își duce povara la câmp. Și haiducul mergea lângă el tăcut și atent, simțind importanța momentului, chiar dacă nu înțelegea detaliile complexe ale situației. Gavril cunoștea un loc pe care îl descoperise cu ani în urmă, când era tânăr și explorase fiecare centimetru al pădurii lui. O crăpătură în stâncă acoperită de ferici dense și de un copac doborât care forma un acoperiș natural, perfect pentru a ascunde ceva de privirile curioase sau chiar de căutările metodice. Vârâ sacul adânc înăuntru, acoperi intrarea cu pietre și crengi și mușchi pe care l-aranjă cu grijă ca să pară neîntrerupt și neperturbat de mâna omului. Și apoi se întoarse acasă pe căi ocolite, asigurându-se că nu lasă urme clare și că nimeni nu-l urmărise în întunericul gros și neliniștitor al nopții de toamnă. A doua zi dimineața, pregăti în pivniță ceea ce avea să fie momitoarea lui. Un alt sac în care puse ziare vechi tăiate dreptunghiular pentru a imita format al iasurilor de bani și peste ele puse câteva bancnote adevărate pe care le avea în casă pentru cheltuieli mărunte, suficient de multe ca să pară credibil la o privire rapidă,
dar nu atât de multe încât să regrete pierderea lor când planul se va pune în aplicare. Înfășură sacul în aceeași folie de plastic murdară și l-așeză exact în locul unde fusese originalul, acoperindu-l cu aceeași aranjament de lăzi și saci de cartofi. Și apoi urcă și așteptă, fumând țigară după țigară și privind pe fereastră strada goală, pe care oricând putea apărea mașina neagră a lui Silviu. Nu trebuia să aștepte mult, pentru că la prânz telefonul sună din nou și vocea rece și autoritară a bărbatului îi spuse că are timp până mâine la amiază să se gândească la oferta generoasă care îi se făcuse și că după aceea lucrurile vor deveni neplăcute pentru toată lumea implicată, cu precădere pentru o anumită tânără mamă din Cluj, care probabil nu ar vrea ca cei doi copii ai ei să rămână orfani înainte de Crăciun. Gavril răspunse cu o voce pe care o forță să sune obosită și înfrântă, spunând că bine, că a înțeles mesajul, că nu vrea probleme și că e dispus să predecia găsit în schimbul unei promisiuni că el și familia lui vor fi lăsați în pace, că nu vrea niciun ban din toată afacerea asta murdară și că singura lui dorință e să uite că a văzut vreodată sacul acela blestemat. Silviu râse, un râs scurt și fără umor, și spuse că Gavril e mai înțelept decât părea, că e un om rezonabil, care înțelege cum funcționează lumea adevărată în afara filmelor cu eroi și justiție divină și că se vor întâlni mâine dimineața de vreme la capătul drumului forestier care duce spre Stejarul Negru, locul unde totul începuse și unde, în opinia lui Gavril, totul trebuia să se termine într-un fel sau altul. Dar Gavril adăugă o condiție cu voce fermă, mai fermă decât se simțea în realitate, spunând că nu va aduce sacul în sat sau lângă drumurile publice unde ar putea fi văzuți de martori, ci îl va duce direct la locul unde l-ascunsese temporar în pădure și că Silviu va trebui să meargă cu el acolo pentru a-l recupera, ceea ce era logic pentru că nimeni nu lasă bani stând singuri într-un loc nesupravegheat mai mult decât e absolut necesar. Silviu acceptă, probabil pentru că și el considera că un loc izolat în pădure era perfect pentru a scăpa de martor după ce recupera prada. Și a doua zi dimineața, Gavril îl văzu așteptând lângă mașina lui, exact unde spusese, îmbrăcat în haine de munte scumpe, care arătau noi și nepotrivite pentru cineva care chiar știa să se miște prin pădure, și fumând țigări cu gesturi nerăbdătoare, care trădau o tensiune crescândă și o dorință arzătoare de a termina treaba și de a pleca cât mai repede cu ceea ce venise să ia. Gavril coborâ din camioneta veche a unui vecin, care acceptase să-l ducă până acolo pentru câțiva lei, și când Silviu îl văzu, îl scană din priviri căutând semne că ar putea fi însoțit sau că ar fi pregătit o cursă, dar văzu doar un bătrân obosit cu o haină ponosită și cu fața palidă a cuiva care n-a dormit bine de câteva nopți la rând, din cauza anxietății și a fricii, care îi rod stomacul ca un animal flămând și persistent. Silviu întrebă unde e sacul și Gavril arătă cu mâna spre adâncul pădurii, explicând că e ascuns la vreo 3 kilometri înăuntru, într-un loc pe care doar el îl cunoaște și pe care nu l-ar putea descrie sau desena pe hartă, pentru că pădure nu funcționează cu străzi și numere, ci cu senzații și cu puncte de reper care se schimbă în funcție de anotimp și de lumină. Începură să meargă, Silviu în spatele lui Gavril, la o distanță de 2 metri, suficient de aproape ca să poată interveni dacă bătrânul ar încerca să fugă, dar suficient de departe ca să aibă timp să reacționeze dacă ar fi o ambuscadă, și mâna lui dreaptă rămânea tot timpul în buzunarul gecii, unde probabil ținea un pistol sau un cuțit, sau ambele, pentru că oamenii ca el nu se aventurau niciodată în situații incerte, fără să fie pregătiți pentru orice eventualitate. Gavril ducea deliberat pe căi complicate, prin zone unde terenul era accidentat și plin de pietre ascunse sub frunze, prin desișuri unde ramurile scăzute te loveau în față dacă nu erai atent, prin porțiuni mlăștinoase, unde bocancii se înfundau în noroiul care clipocea și sugea talpa ca o gură lacomă și nerăbdătoare. Vorbea în continuu, cu vocea aceea de moșneag care povestește despre vremurile bune de demult,
spunând că aici a văzut el ultima dată un urs mare cât un viță, că acolo s-a pierdut un turist german acum 10 ani și l-au găsit după 3 zile mort de frig și spaimă, că mai încolo e o groapă veche săpată de partizani în timpul războiului și acoperită cu crengi putrede care cedează sub greutatea unui om și te aruncă 6 metri mai jos pe pietre ascuțite și rădăcini groase ca niște gheare fosilizate. Silviu începu să respire mai greu, nu pentru că ar fi fost în formă proastă, ci pentru că orașul te învață să mergi pe asfalt drept și previzibil, nu pe pământ viu care se ridică și coboară capricios și care ascunde capcane naturale la fiecare pas. Și nervii lui începură să cedeze sub presiunea mediului ostil și a monologului neîntrerupt al lui Gavril, care părea un fluviu de cuvinte inutile, dar care în realitate era o armă psihologică menită să-l scoată din echilibru și să-l facă să piardă concentrarea. După mai bine de o oră de mers, când soarele se ridicase destul cât să pătrundă în fâșii subțiri prin coronamentul dens și să creeze pete de lumină aurie pe pământul acoperit de frunze moarte, Silviu se opri brusc și strigă cu voce tăioasă și plină de furie: "Gata cu prostiile astea, moșule, mi-ai dus de nas destul. Spune odată unde e sacul, sau jur pe mormântul maică-mii că te împușc aici și te las să putrezești pentru vulpi și corbi." Scoase mâna din buzunar și într-adevăr ținea un pistol, un Glock modern și negru, care arăta foarte diferit de tocarevul vechi și ruginit din sacul cu bani. O armă profesională și bine întreținută, care spunea mai mult despre proprietarul ei decât 100 de cuvinte. Gavril se opri și se întoarse încet, cu mâinile ridicate la nivelul pieptului, într-un gest de capitulare și neputință, și spuse cu voce tremurândă, dar nu atât de tare pe cât se așteptase, că e foarte aproape, încă vreo 500 de metri, dar că trebuie să aibă răbdare, pentru că locul e ascuns bine și dacă merg prea repede, vor trece pe lângă el fără să-l observe. Silviu îl împinse înainte cu țeava pistolului, atingându-l între omoplați cu o duritate care lăsa o urmă rece și metalică prin țesătura groasă a hainei și mormăi printre dinți că dacă în 5 minute nu ajung la destinație, o să existe un pădurar mai puțin pe lumea asta și o familie mai puțin fericită în Cluj. Gavril porni din nou, dar acum cu pași mai rapizi și mai hotărâți, pentru că ajunseseră în zona pe care o cunoștea cel mai bine. Zona unde copacii erau atât de bătrâni încât își aminteau timpuri când aici se luptau dacii cu romanii și unde pământul ascundea sub suprafața lui aparent solidă o rețea de găuri și crăpături formate de rădăcinile uriașe și de nisipurile mișcătoare care se deplasau încet, dar sigur, sub povara timpului și a ploilor seculare. Îl conduse spre marginea unei prăpăstii mici, un defileu îngust acoperit parțial de un copac doborât, care formase un pod natural deasupra vidului, și arătă cu degetul tremurător spre partea cealaltă, spunând că acolo jos, sub rădăcinile copacului ăla mare, a ascuns sacul într-o crăpătură a stâncii și că trebuie să coboare cu grijă, pentru că pietrele sunt alunecoase de la umezeală și mușchi. Silviu îl privi lung și bănuitor, ochii lui îngustându-se ca niște fante prin care se vedea suspiciunea și ura acumulată de ani de pușcărie și de trăit în mizerie și violență. Apoi făcu un pas înainte spre marginea prăpăstiei, aplecându-se să vadă mai bine unde ar trebui să coboare. Și în secunda aceea de neatenție, când echilibrul și concentrarea lui erau deviate spre ceea ce credea că e ținta, Gavril își luă inima în dinți și se aruncă lateral, rostogolințe printre frunze și dispărând după un trunchi gros, în timp ce primele împușcături izbucniră în liniștea pădurii, ca tunete mici și furiose care speriară păsările din copaci și le făcură să zboare în toate direcțiile, strigând alarmat și isteric. Gloanțele șuierară prin aer ca niște viespi furioase și invisibile, una lovind scoarța copacului lângă care se ascunsese Gavril și aruncând așchii de lemn care îi zgâriară obrazul, lăsând urme roșii și arzătoare.
iar alta se înfipse în pământ, ridicând un nor mic de frunze putrede și praf, care mirosea a mucegai concentrat și a moarte vegetală. Inima lui Gavril bătea atât de tare încât credea că o să explodeze în piept, sau că Silviu o va auzi chiar prin distanța dintre ei și prin zgomotul propriilor pași furios care sfărâmau crengile uscate în căutarea lui frenetică. Și pentru prima oară în viața lui lungă și cu minte, Gavril Morar înțelese cu adevărat ce înseamnă să fii vânat ca un animal, să simți moartea respirându-ți în ceafă și să știi că singura șansă de supraviețuire e să fii mai isteț și mai rapid decât cel care vrea să te omoare. Se ridică și fugi aplecați printre copaci, folosind fiecare trunchi drept scut temporar, fiecare denivelare a terenului drept ocol strategic, și deodată tot ce învățase în 50 de ani de umblat prin pădure deveni instinct pur, o cunoaștere corporală a terenului care îi ghida pașii fără să trebuiască să se gândească conștient unde pune piciorul sau în ce direcție se întoarce pentru a evita un obstacol periculos. Silviu țipă după el cu o voce plină de furie animalică și de frustrare. Bătrânule nenorocit, crezi că poți să fugi de mine? Crezi că te salvează copacii ăștia de rahat? O să te găsesc și o să te fac să te rogi de moarte înainte să-ți dau pace. Și urletul lui răsuna între trunchiuri ca strigatul unui prădător care și-a văzut prada scăpând și care nu poate accepta înfrângerea pentru că orgoliul și lacomitatea sunt mai puternice decât rațiunea sau prudența. Dar Gavril nu răspunse, pentru că respirația lui era deja atât de grea încât fiecare inspirație îi ardea plămânii ca focul. Și în plus știa că tăcerea e o armă în sine, că neștiința despre unde te afli și ce faci e cea mai mare spaimă a vânătorului care brusc devine vânat. Alerga prin zone pe care le cunoștea din copilărie, locul unde venise să pună capcane pentru iepuri sau să culegă ciuperci alături de tatăl lui mort de mult. Și fiecare piatră, fiecare rădăcină ieșită din pământ, fiecare curbură a unei cărări de animale era înregistrată în memoria lui musculară ca notele unei melodii pe care o poți cânta și cu ochii închiși. Auzi în spatele lui zgomotul greoi al lui Silviu, care se împiedica și înjura, lovind cu picioarele în obstacole pe care nu le vedea la timp. Și Gavril realiză cu o satisfacție amară și periculoasă că planul lui funcționează, că îl atrage pe bărbatul acela puternic și înarmat din avantajul terenului cunoscut în dezavantajul mediului ostil și necunoscut. Schimbă direcția brusc, cotind la dreapta spre zona pe care o evita de obicei chiar și el, o porțiune mlăștinoasă unde pământul arăta solid din cauza stratului gros de mușchi și frunze moarte, dar era în realitate o suprafață înșelătoare, care ascundea de desubt un amestec de apă stagnantă, nămol și resturi vegetale descompuse care te trăgeau încet dar sigur în jos dacă încercai să mergi direct, fără să știi unde sunt pietrele sigure și rădăcinile groase care oferă sprijin. Sări din memorie de pe o rădăcină groasă pe alta, echilibrul lui fiind perfect pentru că făcuse mișcarea asta de sute de ori în 40 de ani. Și se uită înapoi exact când Silviu ieși din desișul de arbuști, cu fața roșie de efort și de furie, țeava pistolului tremurând ușor în mâna lui de la adrenalina și epuizarea acumulată a unei curse nebunești prin teren necunoscut. Silviu văzu drumul aparent liber și sigur dinaintea lui, un covor verde și moale de mușchi, care părea o invitație la o alergare rapidă și fără obstacole. Și în acea clipă de orbire cauzată de furie și nerăbdare, nu văzu avertizmentele subtile pe care pădurea le oferea celor care știu să le citească. Culorile prea intense ale mușchiului, care indicau umiditate excesivă, lipsa copacilor mari din zonă, pentru că rădăcinile lor nu găseau sprijin solid în adâncime, mirosul dulceag și greu al apelor stătute și putrede, care atârnă în aer ca o perdea invizibilă, dar recognoscibilă pentru cineva cu experiență. Făcu 3 pași rapizi pe suprafața aceea înșelătoare și al 4-lea picior se înfunse brusc până la genunchi în nămolul rece și cleios
care îl înhăță imediat cu o forță surprinzătoare, iar echilibrul lui se rupse instant, făcându-l să cadă înainte cu mâinile întinse, încercând să se sprijine, dar găsind doar aceeași suprafață moale și trădătoare, care ceda sub fiecare atingere. Pistolul zbură din mâna lui și ateriza cu un plescăit umed la câțiva metri distanță, scufundându-se parțial în nămol, înainte ca Silviu să apuce să-l prindă. Iar când încercă să se ridice și să se târască spre armă, mișcarea disperată nu făcu decât să-l tragă mai adânc în mocirla, care acum îl ținea prins până peste genunchi și continua să-l absoarbă cu o lentoare metodică și îngrozitoare. Gavril se opri la marginea zonei sigure, respirând greu și ținându-se cu o mână de trunchiul unui mesteac în subțire, care tremura sub greutatea lui, și privi la Silviu, care se zbătea ca un animal prins în capcană, trăgând cu mâinile de mușchi și de rădăcini fragile care se rupeau imediat, lăsându-l să cadă din nou în nămol. Și fața lui trecea prin toate nuanțele de la roșu la violet, pe măsură ce panica începea să-i înlocuiască furia și să-i arate pentru prima oară vulnerabilitatea teribilă a situației în care se găsea. Silviu țipă la Gavril cu o voce care acum suna mai mult disperată decât amenințătoare. "Scoate-mă de aici, bătrâne, scoate-mă și îți jur că te las în pace, îți dau bani, îți dau tot ce vrei, dar pleacă-mă să scap din rahatul ăsta care mă trage în jos ca dracu." Și vocile lui deveneau din ce în ce mai acute și mai fricoase, pe măsură ce realizarea completă a pericolului îi pătrundea în conștiință ca un cuțit ascuțit și rece. Gavril nu răspunse imediat, stând nemișcat și uitându-se la omul care cu câteva minute în urmă voia să-l ucidă și care acum se afla la mila lui, și simți un amestec complex de satisfacție, milă, scârbă și un soi de tristețe cosmică pentru ciclul nesfârșit de violență și răzbunare care definea existența unor oameni ca Silviu, care nu învățaseră niciodată altă limbă decât cea a forței și a fricii. După ce respirația lui se mai potolă și pulsul din tâmple nu-i mai bubuia atât de tare, Gavril spuse cu o voce calmă și obosită, care contrasta șocant cu strigătele isterice ale lui Silviu: "Știi ce e cel mai trist la toată povestea asta? Ai stat la pușcărie 10 ani pentru banii ăia. Ai visat la ei în fiecare noapte. Ai plănuit cum o să-i recuperezi și cum o să trăiești ca un rege. Și când în sfârșit te-ai eliberat și ai venit să iei, te-ai lovit de un bătrân sărac care nici măcar nu voia să-i păstreze, ci doar să salveze o familie de la ruină. Dar tu nu ai vrut să împarți, nu ai vrut să negociezi, voiai tot și voiai și sângele meu pe deasupra. Și acum stai înfipt în mocirla asta ca o țeapă și tot ce ai câștigat e un mormânt umed într-o pădure, unde nimeni nu o să te găsească până nu o să rămână din tine decât oasele albe și curate." Silviu încercă să se apropie târându-se de pistolul care ieșea parțial din nămol la vreo 3 metri de el, întinzând brațul disperat și gemând de efort și frustrare, dar fiecare mișcare îl trăgea mai adânc și acum nămolul ajunsese până la mijlocul coapselor lui, înghițind încet, dar constant, tot ce era sub linia centurii și transformându-l dintr-un prădător periculos într-o victimă neputincioasă și ridicolă. Gavril se uită în jur și găsi o creangă lungă și destul de solidă. O rupse de pe un copac mort și o aruncă spre Silviu, nu din bunătate sau compasiune, ci din acel instinct uman de bază care nu te lasă să privești cum un semen moare, chiar dacă acel semen a vrut să te ucidă mai devreme. Strigă cu voce autoritară și clară: "Ține-te de ea și nu te mai miști, nebunește! Cu cât te zbați mai mult, cu atât te afunzi mai repede, rămâi calm și trage încet spre mine!" Și Silviu se prinse de creangă cu ambele mâini, ca un înecat care se agață de ultima scândură de salvare. Și Gavril începu să tragă constant, dar fără grabă, simțind cum mocirla opune rezistență ca o ființă vie care nu vrea să-și lase prada să scape. Durează aproape 10 minute de tras și așteptat, până când în sfârșit Silviu fu scos din nămol cu un sunet de ventuză uriașă care se rupe
și se prăbuși pe marginea zonei sigure, mudar din cap până în picioare, tremurând de frig și epuizare și șoc și plângând fără jenă ca un copil speriat care tocmai a înțeles că moartea e reală și că el nu e invulnerabil așa cum credea în aroganța lui de tânăr interlop, crescut în violență și impunitate. Gavril luă pistolul din nămol, îl curăță de murdărie frecându-l de iarba uscată de pe marginea potecii și îl îndreptă spre Silviu, care stătea pe vine prea obosit și prea învins ca să mai reprezinte un pericol real. Apoi scoase din buzunar telefonul lui mobil și formă un număr pe care îl știa din vremea când colaborase cu poliția pentru prinderea unor hoți de lemne din zonă. Un număr direct către biroul procurorului șef din Focșani, care fusese un om corect și care îi promisese lui Gavril că dacă are vreodată nevoie de ajutor adevărat, nu de birocrație inutilă, poate suna direct la el. Când vocea procurorului răspunse la celălalt capăt, Gavril spuse calm și clar: „Domnule procuror, sunt Morar Gavril, pădurarul de la Nanești, și am ceva pentru dumneavoastră. Am prins omul pe care îl căutați de 13 ani pentru jaful de pe drumul forestier. Și am și banii despre care tot se vorbea în presă că au dispărut fără urmă. Veniți cu jandarmi la coordonatele pe care vi le trimit acum prin SMS și vă rog să vă grăbiți, pentru că situația e puțin complicată și omul ăsta are nevoie urgent de haine curate și de cătușe solide.” Elicopterul poliției a apărut deasupra pădurii după aproximativ 40 de minute, care pentru Gavril fură mai lungi decât orice oră din viața lui. Minute în care stătu cu pistolul în mână tremurândă, privind la Silviu, care încetase să mai plângă și acum doar ședea resemnat și gol pe dinăuntru, privind fix în pământ, ca un om care tocmai a realizat că toată viața lui a fost o cursă lungă și obositoare spre nicăieri. Zgomotul elicelor tăie liniștea pădurii ca o lamă invizibilă și păsările se ridicară din nou în zbor, strigând alarmate, iar apoi auzi vocile oamenilor care se apropiau rapid, jandarmi în uniforme complete de intervenție, care se mișcau prin copaci cu arme ridicate și cu priviri atente, pregătite pentru orice surpriză pe care terenul dificil ar fi putut-o ascunde. Gavril ridică mâinile cu pistolul ținut de țeavă pentru a arăta că nu reprezintă o amenințare și strigă cu voce cât mai clară putea: „Sunt Morar Gavril, eu am sunat, iar omul pe care îl căutați e aici lângă mine și e prea obosit ca să fugă sau să facă probleme. Veniți fără grijă, că totul e sub control acum.” Primul care ajunse la el fu capitanul echipei de intervenție, un bărbat voinic de vreo 35 de ani, cu privirea ascuțită și profesionistă a cuiva care a văzut multe și nu se mai sperie ușor. Și când văzu scena dinaintea lui, bătrânul pădurar cu pistolul în mână și bărbatul tânăr și puternic acoperit de nămol, stând învins pe vine ca un animal prins în capcană, înțelese imediat că asistă la finalul unei confruntări în care experiența și cunoașterea terenului învinsese forța brutală și aroganța tinerească. Gavril predă arma și explică pe scurt ce se întâmplase, fără să intre în detalii despre planul lui elaborat sau despre minutele de teroare când fugea prin pădure cu gloanțe șuierând pe lângă cap, ci doar esențialul, că îl identificase pe Silviu drept cel de-al doilea hoț din jaful de acum 13 ani, că fusese amenințat și urmărit și că în autoapărare îl adusese în pădure, unde terenul lucrase în favoarea lui, transformând vânătorul în vânat. Jandarmii îl ridicară pe Silviu, care nu opuse rezistență. Era prea epuizat fizic și prea zdrobit moral ca să mai încerce vreo farsă. Îi puseră cătușe groase de metal la încheieturi și la glezne și îl duseră spre o deschidere din pădure, unde elicopterul putuse ateriza și unde o ambulanță aștepta cu motorul pornit pentru a-l transporta mai întâi la spital pentru control medical și apoi direct la penitenciar, unde avea să-și petreacă următorii 20 sau 30 de ani, de data asta fără nicio speranță de scăpare timpurie. Procurorul Dinu
Bărbatul în vârstă de 50 și ceva de ani, cu părul cărunt și cu ochelari groși care îi dăduia un aer de profesor universitar mai degrabă decât de om al legii, ajunse la fața locului după încă o jumătate de oră, sosind cu o mașină civilă pe drumul forestier și apoi mergând pe jos ultimii 2 kilometri până la locul unde Gavril aștepta lângă un foc improvizat din crengi uscate, încercând să-și încălzească mâinile înțepenite de frig și de tensiunea care acum în sfârșit se dizolva lăsând în urmă o oboseală de plumb care îi apăsa umerii și spatele. Procurorul îl strânse de mână cu căldură și respect, privind în ochii lui Gavril cu o expresie care era un amestec de admirație și de ușoară neîncredere, ca și cum nu era sigur dacă bătrânul pădurar își dădea seama complet ce realizase, sau dacă totul fusese doar norocul orb al unui om simplu, care se afla în locul potrivit la momentul nepotrivit. Gavril îl conduse spre ascunzătoarea adevărată, unde păstrase sacul cu bani, nu cea pe care i-o arătase lui Silviu, ci cealaltă din crăpătura stâncii, acoperită cu ferigiuri dense, și când scoaseră sacul la lumină și îl deschiseră, în prezența a 3 martori oficiali, toată lumea rămase tăcută pentru câteva secunde lungi, privind la pachetele cu bancnote mucegăite, dar încă valoroase, și la pistolul învălit în cârpa unsuroasă, care era dovada fizică și incontestabilă a crimei de acum 13 ani. Procurorul Dinu număra mental pachetele și făcea calcule rapide în cap, apoi spuse cu o voce în care se simțea satisfacția profesională a unui om care rezolvă în sfârșit un caz vechi și chinuitor: Domnule Morar, realizați că tocmai ați recuperat aproape 48.000 de euro în bancnote românești vechi și noi, că ați prins un infractor periculos care era căutat în toată țara și care mai avea pe cap încă 2 dosare de agresiuni și tâlhării din perioada de după liberarea din prima condamnare și că sunteți erou național, chiar dacă nu vă place cuvântul ăsta pompos. Gavril clătină din cap cu modestie, spunând că el nu e erou, că a făcut doar ce trebuia făcut pentru a-și proteja familia și pentru a putea dormi liniștit noaptea, știind că banii ăia murdari de sânge nu stau în pivnița lui contaminând casa și sufletul. Dar procurorul continuă, vorbind cu entuziasm crescând, explicând că legea română prevede o recompensă substanțială pentru cetățenii care contribuie la capturarea infractorilor periculoși și la recuperarea fondurilor furate de la stat, și că în cazul de față, recompensa putea ajunge la 10% din suma recuperată, plus o primă fixă pentru capturarea infractorului, ceea ce însemna undeva în jur de 5.000 de euro, plus încă vreo 15.000 din fondul special al Ministerului de Interne, destinat recompensării informatorilor și colaboratorilor valoroși. Gavril simți cum i se taie respirația pentru o secundă, neînțelegând imediat ce aude sau crezând că aude greșit din cauza oboselii și a zgomotului vântului prin copaci. Dar procurorul repetă cu voce clară și fermă că da, vorbește serios, că suma totală a recompensei va fi în jur de 20.000 de euro, poate chiar mai mult, după ce comisia specială va evalua toate detaliile cazului și pericolul la care s-a expus domnul Morar pentru a-și îndeplini datoria civică. Îi explicase că procedura durează de obicei între 2 și 4 săptămâni, că va trebui să semneze niște acte și să dea câteva declarații oficiale, dar că banii vor fi transferați direct în contul lui bancar sau îi va putea ridica cash de la trezoreria județeană, după cum preferă, și că, în plus, numele lui va apărea în presă ca exemplu de curaj civic și corectitudine morală, ceea ce ar putea să-i aducă și alte avantaje pe termen lung, cum ar fi pensie majorată pentru servicii deosebite aduse comunității sau facilitare la obținerea unor credite sau ajutoare sociale pentru membrii familiei în caz de nevoie. Gavril asculta cu o expresie de incredulitate care încet se transforma în speranță și apoi în bucurie caldă și liniștită, realizând că Maria poate fi salvată, că apartamentul ei nu va fi vândut, că nepoții lui vor avea în continuare un acoperiș deasupra capului și că el însuși va putea să trăiască ultimii ani din viață
fără grija sărăciei extreme care pândește pe toți pensionarii din România ca o fantomă permanentă și amenințătoare. În următoarele 2 săptămâni, viața lui Gavril se schimbă complet, nu în sensul că devine brusc bogat sau faimos, ci în sensul că presiunea constantă și chinuitoare de pe umerii lui dispăru ca și cum ar fi fost o haină grea de iarnă pe care în sfârșit o poți da jos când vine primăvara. Dădu declarații la procuratură în prezența unui notar public și a 2 martori. Povești întreaga istorie de la găsirea sacului până la capturarea lui Silviu în Mlaștină. Și oamenii legii ascultare cu atenție și admirație, făcând notițe detaliate și punând întrebări specifice despre cum reușise să păstreze calmul și să elaboreze un plan atât de eficient în ciuda vârstei și a lipsei de experiență în confruntări violente. Gavril răspunse sincer că nu fusese calm deloc, că fusese mort de frică în toată perioada aceea, dar că frica te poate face ori să fugi, ori să lupți, și că el alesese să lupte, pentru că fuga însemna să-și piardă fata și nepoții și demnitatea care era singurul lucru de valoare pe care îl mai avea după o viață întreagă de muncă cinstită și prost plătită. Istorisirea lui ajunse în presa locală și apoi în cea națională, transformându-l pentru câteva zile într-o mică celebritate rurală, cu reporteri care veneau la el acasă să-l filmeze și să-i pună întrebări despre curaj și dreptate și despre cum se simte să fie erou la 59 de ani după ce ai trăit toată viața în anonimat și simplitate. Dar Gavril nu era interesat de faimă sau de atenție mediatică. Tot ce voia era să primească banii și să-i trimită imediat către Maria. Și când în sfârșit, într-o zi mohorâtă de noiembrie, când cerul era cenușiu și greu ca o piatră uriașă, îi chemară la trezorerie să ridice recompensa oficială, mâinile lui tremurară când semnă borderoul de primire. Și când numără plicurile groase, pline cu bancnote noi și curate, care miroseau a cerneală proaspătă și a hârtie necoruptă de murdăria și violența din care veniseră, ceilalți bani pe care îi găsise în pădure. Suma totală fu exact 22.000 de euro, mai mult decât se așteptase. Și partea din el care încă mai simțea vinovăție pentru că profitase cumva de pe urma unei crime, fu liniștită de gândul că banii aceștia erau curați, că veneau de la stat ca recunoaștere legitimă a serviciilor aduse justiției și că nimeni nu murise sau suferise pentru ca el să-i primească. A doua zi dimineața, merse la bancă și transferă 15.000 de euro direct în contul Mariei, cu instrucțiuni clare să plătească imediat datoria către banca care o șantaja cu executarea silită. Și când fiica lui îl sună și plângând de bucurie și mulțumind lui Dumnezeu și tatălui ei pentru salvarea miraculoasă, care venise în ultimul moment posibil, Gavril simți cum pieptul îi se umple cu o căldură și o pace pe care nu le mai experimentase de când Maria, soția lui, trăia și casa era plină de voce și viață și iubire. Cu banii rămași, își cumpără un automobil Dacia Duster second hand, dar în stare excelentă, un vehicul robust și fiabil care putea să urce pe drumurile forestiere fără să se împotmolească sau să se strice, și puse deoparte restul sumei într-un cont de economii pentru zile negre sau pentru situații de urgență la care nu se mai gândea acum, dar care sigur vor apărea, pentru că viața are obiceiul de a te lovi când te aștepți mai puțin. În ultima sâmbătă din noiembrie, când prima zăpadă ușoară începu să cadă peste munți, acoperind totul cu o pătură albă și curată, care ascundea păcatele și crimele și durerile acumulate în pământ de-a lungul secolelor, Gavril se întoarse în pădure, la stejarul secular care declanșase întreaga aventură nebunească și periculoasă. Copacul fusese deja tăiat de echipa de silvicultură, trunchiul lui uriaș, zăcând pe pământ ca trupul unui rege mort, iar scorbura care ascunsese secretul atâția ani era acum doar o gaură goală și neinteresantă în lemnul mort și descompus, care nu mai ascundea nimic
în afară de gândaci și păianjeni și putregai obișnuit. Gavril puse mâna pe scoarța rece și aspră și șopti cu o voce pe care doar el și vântul o auziră: „Îți mulțumesc, bătrâne, mi-ai dat șansa să fiu cinstit și să câștig în același timp. Și sper că acolo unde sunt copacii morți, în lumea aceea invizibilă despre care vorbesc poveștile, tu ești din nou tânăr și verde și puternic și nimeni nu te va mai tăia sau răni vreodată.” Se întoarse la camioneta lui, unde haiducul aștepta cu răbdare, linguș fața lată și blândă a câinelui, care îl privea cu ochii aceia fideli și necondiționați pe care doar un animal domestic îi poate avea, și porni motorul cu o mână sigură și liniștită, gândindu-se că viața e ciudată și imprevizibilă, că uneori răul poate aduce binele dacă știi să-l transformi, și că justiția adevărată nu vine din legi scrise pe hârtie, ci din curajul de a face ce e drept, chiar când e periculos și înfricoșător. Drumul înapoi spre casă trecea prin satul care acum îl cunoștea și îl respecta într-un mod diferit, nu cu admirația zgomotoasă și superficială pentru eroi de o zi, ci cu respectul liniștit și profund pentru un om care își ținuse cuvântul și principiile, chiar când ar fi fost atât de ușor și tentant să le trădeze pentru bani și confort. Gavril Morar nu devenise bogat sau fericit în mod miraculos, încă îi dureau genunchii dimineața și încă simțea lipsa soției lui în fiecare seară când se așeza singur la masă. Dar câștigase ceva mult mai valoros decât aurul sau luxul. Câștigase pacea interioară, care vine din certitudinea că ai făcut ceea ce trebuia făcut și că ai plecat lumea puțin mai dreaptă decât ai găsit-o, și că fata ta și nepoții tăi vor trăi în siguranță și demnitate datorită sacrificiilor și curajului tău.